Mașinile astea sunt dezvoltate de suedezi în continuare, cu tehnologie dezvoltată de ei, cu bani chinezi. Producția în China e făcută în China, e chinezărie. În primul rând, Volvo XC90 nu e produs în China. În momentul de față, liniile de asamblare sunt atât de automatizate încât factorul uman nu mai joacă aproape niciun rol. Mașina asta îți garantează că vei ieși teafăr dintr-un accident. Tabla e subțire, nu mai e cum era odată și atunci o să mori. Șansele să supraviețuiți sunt extrem de mici, indiferent de mașină. Și hai să nu mai fim toți Schumacher pe drumurile patriei, până la 130 de km pe oră nu o să ai probleme cu mașina asta. Dacă ai o microezitare cu privire la faptul că s-ar putea să nu-ți ajungă timpul să faci o anumită depășire, nu o face. Nu ieși în depășire. Pentru că e de ajuns să nu-ți iasă o depășire și să nu mai ajungi acasă. Cea mai mare problemă este diagnosticarea corectă a ceea ce te deranjează sau ceea ce s-a întâmplat cu mașina. Acum nu foarte mult timp am postat pe contul meu de TikTok, pe care vă invit să îl urmăriți. Până acolo clipuri complet diferite față de ce vedeți aici. Am postat un clip în care făceam o comparație între Volvo XC90 și Mercedes-Benz GLE. Și înainte să vă aud, da, ăștia sunt rivalii, nu GLS. Și pentru S90 rivalul este E-Class, nu este S-Class și nu este seria 7. Pentru că e o confuzie foarte des întâlnită. Ei, și în acel clip care are probabil acum undeva peste 300.000 de vizualizări, am văzut câteva mituri foarte des aduse în prim plan de către cei care comentează, acei cunoscători de pe internet. Iar astăzi, având în vedere cât de multe comentarii am văzut acolo care erau complet greșite, n-aveau niciun fel de legătură cu realitatea, mi-am propus să iau un XC90 din nou la plimbare, să vi-l prezint, dar și să discutăm despre ce se spune în online și în comunitatea auto de către unii cunoscători despre această mașină și nu este deloc adevărat. Astăzi vom combate cele mai des invocate mituri despre această mașină, atât pozitive cât și negative. Iar, bineînțeles, apoi vom vorbi despre fiabilitatea lor, vom vorbi despre ce trebuie să verifici atunci când îți cumperi o astfel de mașină second hand și vă voi arăta cum se prezintă un Volvo XC90 la 180.000 de kilometri, iarăși legat puțin de ce comentau anumiți oameni pe acolo, că ar fi chinezărie. Astăzi disecăm un XC90 și vă voi spune de ce mi se pare mie o opțiune excelentă pentru familiști. Ce este un XC90? Așa cum probabil deja știți, asta este ceva destul de bine cunoscut, este regele gamei celor de la Volvo. Dezvoluit inițial la începutul anilor 2000, prima generație a fost extrem de apreciată de către clienți pentru că avea niște motorizări extrem de fiabile și aici mă refer în primul rând la legendarul diesel de 2,4 litri. Și mașina aceea a fost în producție pentru foarte mult timp, exact la fel cum s-a întâmplat și cu modelul aici de față, care este generația a doua, lansată la sfârșitul 2014, a intrat cum trebuie în pâine în 2015. Și mi-aduc aminte foarte bine mașina asta atunci când a fost inițial lansată, pentru că eram un tânăr jurnalist pe vremea aceea și a fost una din primele mele experiențe premium ca jurnalist. Pentru că mai avusesem mașini la test până atunci, dar niciuna de nivelul acesta și am fost foarte impresionat. Mi-aduc aminte că la lansarea lui XC90 din generația a doua au fost introduse aceste faruri cu semnătura luminoasă denumită acum ciocanele lui Thor, care ulterior a fost adoptată pe toate modelele producătorului suedez. Și arăta atât de bine și era ceva atât de inovator acest model la acel moment, încât nu a putut să nu-mi lase o impresie foarte plăcută și care să țină pentru foarte mult timp. XC90-ul acesta este construit pe o platformă modulară, pentru că este o mașină dezvoltată după achiziția brandului suedez de către cei de la Geely. Și de aici a început o întreagă polemică pe internet atunci când Volvo a fost achiziționat de către chinezii de la Geely. Foarte multă lume a crezut că se va termina cu Volvo pentru că au venit chinezii și o să facă ce vor ei. Numai că ce au subestimat oamenii la acel moment a fost spiritul de business al celor de la Geely. Spre deosebire de alte achiziții, mergeri și așa mai departe, cei de la Geely au jucat lucrurile foarte bine și foarte inteligent. Și de aici au început să apară primele mituri. Mituri precum
Volvo XC90 este o chinezărie. De altfel, lumea spune chestia asta despre toate Volvo-urile, fără discriminare, și o să vă explic astăzi de ce nu este adevărat acest lucru. Pentru că cei de la Geely au conștientizat faptul că ei nu pot să ofere o tehnologie mai bună decât făcea deja Volvo și au decis să aibă un rol de angel investor, dacă vreți, adică le-au oferit suedezilor toți banii necesari pentru a crea mașinile așa cum credeau ei de cuvință. Nu s-au băgat peste designul lor sub nicio formă, nu s-au băgat peste partea de inginerie, nu s-au implicat sub nicio formă. Ei doar le-au dat celor din Suedia banii necesari pentru a duce lucrurile mai departe. Și poate vă întrebați de ce au făcut asta. Foarte simplu, pentru că Geely, ca foarte mulți alți producători chinezi, aveau nevoie de tehnologie în primul rând și aveau nevoie de tehnologia dezvoltată in-house de către Volvo. Tehnologie pe care au preluat-o apoi. Deci ce au făcut chinezii? Au lăsat pe cei de la Volvo să dezvolte toate tehnologiile necesare, știind că ei vor avea acces la ea ulterior. Iar acum, dacă vă uitați la mașinile Geely care ajung în Europa și sub brandurile lor, că au câteva, dacă vă uitați la ce rezultate obțin la testele Euro NCAP, o să observați că primesc 5 stele pe bandă rulantă. Și siguranța era unul dintre prerogativele modelelor Volvo, cei care de altfel au inventat centura în 3 puncte în 1965, dacă mi-aduc eu bine aminte. Și de ce spun în 3 puncte? Pentru că până la momentul acela, în cazul în care nu știați, mașinile, unele dintre ele aveau centuri, dar erau în tipul celor de la avion, adică te cuprindeau doar la brâu, iar în momentul unui accident dădeai cu capul de bord, iar Volvo a inventat centura în 3 puncte care a salvat nenumărate vieți de atunci. Bun, deci ce a făcut Geely? I-a lăsat pe cei de la Volvo să-și dezvolte propria tehnologie și apoi au folosit-o și ei în propriile mașini. Iar ăsta este argumentul suprem în apărarea, să spunem, Volvo și în dezmințirea mitului că ar fi o chinezărie. Da? Deci mașinile astea sunt dezvoltate de suedezi în continuare, cu tehnologie dezvoltată de ei, cu bani chinezi, care chinezi, bineînțeles, apoi au preluat-o pe mașinile lor, inclusiv tehnologia motoarelor, inclusiv tehnologia de siguranță și așa mai departe. Și astfel au reușit să-și crească propriul brand foarte, foarte mult. Iar acum Geely, având acces la toată această tehnologie, poate foarte bine să renunțe la Volvo, de altfel au vândut și mare parte din acțiunile pe care le țineau la Volvo și să crească în continuare propriul lor brand. Dar vor avea în continuare niște dificultăți cu brandul în sine, pentru că foarte mulți clienți sunt reticenți față de brandurile chinezești în sine. Când aud de Geely, li se ridică pielea pe ei și atunci preferă un Volvo, chiar dacă e sub ownership Geely. Al doilea lucru pe care trebuie să-l spunem despre chestia asta este producția în China. E făcută în China, e chinezărie. Și după ideile preconcepute ale unora, faptul că o mașină e produsă într-o țară sau alta ar însemna că are niște deficiențe pe parte de finisaje, rezistență în timp și așa mai departe. Nimic mai fals. Am spus asta în foarte multe clipuri. Că sunt unii care încă au impresia că Dacia produce mașini pentru România și mașini pentru alte țări, pe linii diferite, la standarde de calitate diferite. Fals! O linie de asamblare costă sute de milioane de euro, niciun producător nu o să facă chestia asta pentru că nu există niciun avantaj real, niciun câștig, de niciun fel, monetar, de reputație și așa mai departe, dacă ai face asta. Ei bine, în primul rând, Volvo XC90 nu e produs în China. Asta așa, ca un side note, mulți au impresia că e produs în China, nu e produs în China, este produs în Suedia. Sunt modele Volvo produse în China, nu toate, o parte dintre ele. Și chiar dacă ar fi fost produs în China, n-ar fi fost nicio problemă. Și vă spun și de ce. Pentru că liniile de producție sunt atât de robotizate și standardizate, încât diferențele nu prea mai există. Nu mai e cum era acum 50 de ani, când factorul uman juca un rol important, pentru că erau folosiți foarte mulți muncitori pe liniile de asamblare. În momentul de față, liniile de asamblare sunt atât de automatizate, încât factorul uman nu mai joacă aproape niciun rol. Nu mai ai influență nici măcar 10%, dacă e mult 10%, în produsul finit. Și asta se aplică nu numai la Volvo, se aplică la toate brandurile, așa că terminați cu prostiile că da, e făcut în China, e proastă. Nu! Pentru că fiecare producător are propriile standarde care trebuie respectate de fabrici. Atunci când deschid fabricile în altă țară, ele respectă standardele companiei care le face. Și atunci un Volvo de orice fel făcut în China va fi la fel ca unul făcut în orice altă țară. Cu asta cred că am lămurit toată treaba cu chinezăria. Al doilea mit pe care l-am văzut invocat este unul pozitiv. Respectiv faptul că mașina asta îți garantează că vei ieși teafăr dintr-un accident.
În mare parte din cazuri este adevărat, dar ce mi-au scris foarte mulți în comentarii este că în XC90 n-a murit nimeni niciodată. Ceea ce este o interpretare greșită a unei declarații făcute de președintele Volvo acum destul de mult timp, care spunea în felul următor: noi ne propunem ca din 2030 să nu mai moară nimeni la bordul unui Volvo XC90. E o diferență între n-a murit nimeni într-un Volvo XC90 și ne propunem ca numărul de victime să fie spre zero. Da, Volvo XC90 și Volvo în general sunt mașini extrem de sigure. Este una dintre cele mai sigure mașini pe care le poți cumpăra pentru tine și familia ta. Dar asta nu înseamnă că n-au existat niciodată victime la bordul acestei mașini. Asta este încă o problemă care trebuie adresată și trebuie vorbit despre ea. Într-adevăr, ar fi ideal ca mașina asta să fie atât de sigură încât nimeni să nu mai moară la bordul ei. Dar asta este ceva ce se va întâmpla probabil în viitor și nu se va întâmpla așa cum consideră mulți datorită construcției, că mulți spun tabla e subțire, nu mai e cum era odată și atunci o să mori. N-are niciun fel de legătură cu asta, credeți-mă. Testele pe care le vedeți voi făcute de Euro NCAP, de exemplu, filmulețele alea pe care le vedeți pe net, gândiți-vă că sunt făcute la 50 de km pe oră, 50-60 de km pe oră, da? Toate impacturile alea. Și vedeți cum se fac mașinile Thunder. Gândiți-vă că aveți 100 de km pe oră într-o mașină de asta și intrați într-un zid, intrați într-un stâlp. Șansele să supraviețuiți sunt extrem de mici, indiferent de mașină. Dacă la 50 de km pe oră manechinele alea săracele au atâtea daune, la 100 de km pe oră șansele să mori sunt foarte, foarte mari. Cum se poate atinge această siguranță supremă, să nu mai moară nimeni? Cu sistemele active. Și o să vedem începând de anul acesta, când ajunge pe piață noul EX90, că are foarte multe sisteme de siguranță activă. De ce ajută ele foarte mult? Pentru că mașina știe să frâneze singură în caz de accident și să se pregătească în caz de accident. Și pe EX90 o să avem un LiDAR aici în partea de sus a mașinii, care este un fel de radar cu laser care poate vedea foarte bine ce se întâmplă în jurul ei și să pregătească mașina în caz de impact. Da, să-ți pretensioneze centurile, să ridici o parte sau alta în caz că ai impact lateral și așa mai departe. Repet, nu spun că XC90 nu este o mașină sigură, este una dintre cele mai sigure mașini pe care poți să le cumperi în momentul de față, chiar dacă are o vârstă, se apropie de 10 ani această mașină și platformă. Dar să spui că n-a murit nimeni în mașina asta și că nu o să mori nici tu, este o afirmație falsă. Iar ultimul mit din cele menționate acolo este că Volvo ar avea o întreținere mai scumpă decât alte mașini premium similare și că motorizările nu ar fi fiabile, respectiv ar fi underpowered, mai ales dacă vorbim de diesel. Aici, în primul rând, iarăși avem de-a face cu o afirmație falsă și o să vă dau un exemplu simplu. Distribuția la orice motor Volvo, dacă vrei să o faci, mai ales la diesel, cu distribuție pe curea, da? Distribuția la orice model Volvo de acest gen, pentru că toate au practic același motor sub capotă, este vorba de o familie modulară de motoare dezvoltate de Volvo de 2 litri, care populează cam toate mașinile lor termice din acest moment, indiferent dacă vorbim de diesel sau benzină, ele sunt aproape identice, au câteva diferențe la nivel de pistoane și așa mai departe, dar ca și cilindree, ca și așezare, auxiliare și așa mai departe sunt la fel, pentru că ele sunt destul de mici, da, 2 litri și sunt poziționate transversal, poți să le repari mai ieftin pentru că ai un cost pe manoperă mult mai mic. O distribuție la o astfel de mașină e undeva la 1200 de lei. În timp ce la un B47, de exemplu, da, 2 litri de la BMW, sub 1000 de euro, nu prea reușești să o scoți pentru că distribuția în spate, trebuie de montat motorul, e foarte complicat și piesele sunt mai scumpe. Deci, o astfel de mașină nu va avea costuri mai mari decât un echivalent BMW sau Mercedes sau Audi. Sigur, comparativ cu o mașină normală de volum, să spunem, da, va fi mai scump de întreținut, dar vorbim de un Volvo, până la urmă, mașini care, în configurația pe care o avem astăzi aici, lângă mine, Inscription, ajungeau și la 100.000 de euro preț de nou, de listă. Poți să o cumperi second hand cu mai puțin bani, o să vă detaliez eu mai târziu despre ce este vorba. Pe parte de fiabilitate, iarăși, nu sunt așa de rele cum spune lumea. Au avut probleme, e adevărat. Au avut, mai ales în primii 2 ani de producție, până în 2017, din 2015-2017, au fost ceva probleme cu ele. Probleme care sunt de altfel normale pentru că vorbim de o platformă nouă și de o generație de motoare modulare complet noi. Era normal
să fie câteva probleme, mai ales în primii 2 ani. Au existat câteva recall-uri pentru diferite probleme cu EGR-ul, diferite probleme cu furtunuri. De exemplu, se întâmpla destul de des să cedeze un furtun de alimentare și dacă simți miros de combustibil în habitacul, înseamnă că e posibil să ai o problemă de acest gen. Se întâmpla să pocnească câte un furtun de antigel, iarăși o chestie destul de des întâlnită. O să vorbesc aici doar de chestiile foarte des întâlnite, care se rezolva iarăși pe recall. Un recall s-a referit la centurile de siguranță, care pe unele modele nu se prindeau foarte bine și așa mai. Au fost foarte multe recall-uri pe partea de software, dar majoritatea modelelor afectate au fost până în 2017 și vă spuneam, era normal pentru că vorbeam de un model nou și de o gamă de motoare complet noi și s-au întâmplat. Dar per total mașina s-a dovedit a fi destul de fiabilă. Mai sunt câteva probleme mici, de exemplu zboară nichelul din anumite zone. O să vă arăt și pe mașina asta. Sunt probleme cu sistemul SOS, de exemplu, foarte des întâlnite, probleme cu scurgerile de la trapă, dar nu sunt chestii care să facă mașina indezirabilă. Volvo și-a asumat foarte multe dintre aceste probleme, le-a înlocuit chiar și după trecerea perioadei de garanție și în mai multe topuri de fiabilitate făcute de reviste din Marea Britanie, de exemplu, și din alte țări care chiar fac astfel de research cu clienți reali, Volvo a ieșit peste Audi, de exemplu, în preferințele clienților, peste Mercedes, peste BMW pe parte de fiabilitate. Este un loc 9 din 32 de branduri testate, deci per total mașina este fiabilă. Dar bineînțeles, noi suntem români. Miturile astea apar pentru că de foarte multe ori tăiem de aici, de acolo, ca să putem să cumpărăm cât mai mult cu cât mai puțin bani. Și v-am spus de foarte multe ori, când vine vorba de achiziția unei mașini second hand, un preț mic nu înseamnă mai niciodată o afacere bună. De multe ori noi vrem să ne luăm XC90 cu 30.000 de euro, dacă se poate inscription și an cât mai bun, și uităm să verificăm cum trebuie mașina aia, că există un motiv pentru care are un preț mai mic decât piața. Întotdeauna există. Și atunci ne luăm o mașină ieftină și începem să avem probleme cu ea. De ce? Pentru că suntem zgârciți. Vorba tatălui meu, sunt prea sărac să îmi cumpăr lucruri ieftine. Prefer să cumpăr o mașină cu un istoric verificat, cu garanție, cu reviziile la zi, cu cai de serviciu, cu tot ce trebuie și să dau mai mulți bani la achiziție decât să o iau ieftină și să-mi bat capul după aia cu foarte multe probleme pe care le ar putea avea. Cam astea sunt cele mai importante mituri pe care am vrut eu să le dezbat aici despre XC90. Și probabil că dacă mă urmăriți de foarte mult timp, știți că sunt fan Volvo. Asta e, îmi plac mașinile cu stil classy, elegante și Volvo, din punctul meu de vedere, bifează aceste caracteristici. Mașina de lângă mine este una din 2018, este un diesel D5 și are 180.000 de kilometri la bord. Și special le mulțumesc celor de la Autogeist că mi-au oferit-o să fac acest video cu ea, pentru că am vrut să iau una din parcul lor. Credeți-mă, au foarte multe Volvo-uri în parc. Ăsta este încă un semn apropo de fiabilitatea lor. Cei de la Autogeist îți oferă garanție 2 ani de zile, până la 2 ani de zile dacă vrei, poți să-ți ofere și un an, sunt anumite condiții, pentru mașinile achiziționate de la ei. Și dacă mergi în parcul lor, o să observi foarte multe Volvo. Și voi credeți că o companie care are, ca orice altă companie din România, scopul de a face profit, s-ar risca să cumpere atât de multe Volvo dacă n-ar fi fiabile? Că pentru că până la urmă, dacă tu ai o problemă pe garanție, ei se ocupă de ea, da? Ei ți-o rezolvă. Și dacă ar cumpăra mașini care s-ar strica foarte des, atunci ar avea foarte mulți bani de cheltuit pe garanții și asta le-ar afecta marja de profit. Credeți că o companie s-ar risca atât de mult dacă mașinile astea n-ar fi fiabile? Întreb și eu, nu știu. Bineînțeles, aștept și păreri de la voi și pro și contra cu experiențe proprii dacă ați avut astfel de mașini sau astfel de motoare, nu neapărat că motoarele astea s-au pus pe toate modelele Volvo și sunt și cu 3 cilindri și cu 4 și să-mi spuneți dacă ați avut probleme sau nu. E bine, mașina asta, vă spuneam, am luat-o de la Autogeist, am luat-o pe cea cu cei mai mulți kilometri, asta este 180.000 de kilometri, fix ca să vă arăt cum se prezintă la vârsta ei, fiind din 2018, are 6 ani de zile, la kilometrii aceștia și cum s-a păstrat. Și țineți cont de faptul că de cele mai multe ori mașinile astea au interioare deschise la culoare, care, bineînțeles, pe parcursul timpului se vor murdări. Țineți cont de faptul că mașina asta de cele mai multe ori a fost cumpărată de familii
și au fost folosite pentru copii, pentru că în standard vine cu 7 locuri, a fost folosită pentru school runs și așa mai departe. În concret, ce se află sub capot? Am spus că se numește D5, pentru că Volvo XC90 a fost oferit cu mai multe motorizări, bineînțeles, dar indiferent ce ai fi vrut să-ți cumperi, ai avut de ales între două motoare. Cel pe benzină și cel diesel, ambele 2 litri 4 cilindri, 1969 de centimetri cubi. Modulare, vă spuneam, blocul este din aluminiu la ambele. Diferențele sunt la interne, la diesel și la benzină. În principiu în capul pistoanelor, în rest au fost identice. Și în primă fază, până în 2019, când s-a adus un facelift acestei mașini, ea a fost oferită în mare, dacă vorbim de diesel, cu acest motor cu 235 de cai. În primă fază au existat și 190 și 225 de cai, dar pentru perioade ceva mai scurte. Ăsta este motorul pe care personal îl recomand eu pe această mașină pentru România. Ea a fost disponibilă și pe benzină cu mai multe motorizări și mi-aduc aminte când am testat eu primul astfel de Volvo XC90, am testat chiar versiunea cu motorul de 2 litri benzină, care era și supraalimentat și turboalimentat. Adică avea pe lângă o turbină pentru răspunsul în pedală la viteze mai mari, la turații mai mari și cu un compresor mecanic pentru răspunsul în pedală mai bun la turații joase. Deci un motor și supra și turboalimentat cu 320 de cai, 2 litri 320 de cai. Acela a ajuns și la 367 de cai în cea mai puternică versiune a sa. Au existat și versiuni mild hybrid și versiuni plug-in hybrid, pentru că din 2019 încoace mașinile au devenit toate mild hybrid. Deci, indiferent dacă vorbim de diesel sau benzină, toate au o hibridizare făcută într-un fel sau altul, de cele mai multe ori cu un alternator pe steroizi. Până la acel punct însă aveam motorizări plug-in hybrid, benzină și diesel. Dieselul a avut vreo 2 ani o tehnologie care folosea un sistem de aer comprimat care permitea turbinelor să ajungă la turație optimă mai repede, dar acela a fost scos din producție ulterior pentru că s-a dovedit a fi problematic. Deci dacă vreți să vă luați o mașină, evitați acel sistem. Pe versiunile acestea avem două turbine, au fost mai multe variații de setup-uri. În cazul acesta avem o turbină cu geometrie fixă și una cu geometrie variabilă. Nu știu dacă vă interesează foarte mult. Ideea este că e un motor biturbo pentru a scoate acești cai, 235 și 480 de Nm cuplu. Și vă spuneam că asta e alegerea mea pentru România, pentru că românii sunt foarte cost conscious, adică se uită foarte mult la cât consumă mașina. Variantele pe benzină sunt mai rafinate și dacă ți iei un T8, de exemplu, care în cea mai puternică versiune are 455 de cai grație unui motor pe benzină și a două motoare electrice, motor pe care vi l-am și prezentat în versiunea mai puțin puternică, pentru că au existat două versiuni de T8, una cu 390 de cai și una cu 455. Eu v-am prezentat-o pe cea mai puțin puternică și avea un consum mediu de 3,4 litri la 100 de km. Dar nu este pentru oricine. Versiunile plug-in hybrid sunt pentru oamenii care au de gând să încarce zilnic mașina, pentru că așa a fost gândită. De-aia zic, dieselul ăsta se potrivește foarte multor oameni. Eu am acum mașina asta cu computer de bord resetat acum 1000 și ceva de kilometri și consumul mediu e în jur de 8. Ceea ce mie mi se pare excelent pentru Ditama tankul de 2 tone. Și dacă tot am menționat dimensiunile mașinii, hai să vedem cu cine rivalizează. Rivalizează cu GLE, X5, Q7. Q7-le, din punctul meu de vedere, este cel mai apropiat rival pentru mașina asta, pentru că, la fel ca XC90, e undeva între clase. Nu se înscrie neapărat în segmentul E al SUV-urilor, e un pic mai măricel. La fel și mașina asta, e un pic mai măricică, dar nu ajunge iar la nivelul unui X7 sau GLS. Da? Deci are aproape 5 metri, undeva sub 5 metri și în standard vă spuneam că vine cu 7 locuri. Și în funcție de nivelul de echipare pe care ți-l alegi, o să ai mai multă sau mai puțină tehnologie la bord. În sensul ăsta, inițial erau 3 niveluri de echipare: Core, Momentum, Air Design și Inscription. Noi aici avem varianta Inscription. Din punctul meu de vedere, cel mai bun deal îl obții cu varianta de bază Momentum, pentru că era foarte bine echipată. Aveai tot ce trebuie, strictul necesar și încă peste: scaune încălzite, sistem audio decent, trimuri interesante la interior, faruri LED, erau incluse în standard. Cel mai mare avantaj pe care îl are Air Design este aspectul mai agresiv, în timp ce Inscription, din punctul meu de vedere, da, este cel mai scump, cel mai bine dotat și principalul avantaj al acestei versiuni ar fi faptul că are suspensie pneumatică. O să vorbim despre suspensie când o să și conducem mașina. Ulterior, la facelift s-au schimbat puțin lucrurile, s-au schimbat numele nivelurilor de echipare. Acum ai Core, Pro și Ultra.
Iarăși, 3 niveluri de echipare foarte simplu, cam aceleași diferențe. Nu știu exact de ce le-a schimbat Volvo numele, dar asta este. Un sfat pentru voi, dacă vreți să vă cumpărați o astfel de mașină, și apropo, culoarea asta îmi place maxim, este ca la orice mașină second hand să o verificați destul de bine sau să o luați de la un vânzător de încredere. Și ca orice mașină rulată cu foarte mulți kilometri, și mașina asta are câteva urme de bună purtare, o să vi le arăt, care are câteva zgârieturi și colă, dar în mare a fost întreținută decent. O sugestie pentru mine, pentru voi, dacă vă luați mașina asta și nu vă luați cu suspensia pneumatică, luați-vă jantele cât mai mici, aici avem jante pe 20, pentru că vor ajuta la confort, mașina asta având niște trepidații interesante peste anumite tipuri de nivelări. Dar, de exemplu, dacă vă uitați la ea, acest model are 4 anveluri pe Michelin care sunt aproape noi, da? Asta înseamnă că probabil a fost destul de bine întreținută de fostul proprietar și vă sugerez, dacă vă luați o mașină, mai ales una premium, să verificați în primul rând anvelopele. Pentru că asta vă poate spune foarte mult despre cum a fost întreținută mașina înainte să o achiziționați voi. Dacă are anvelope Ling Long, da, am văzut și pe mașini atât de scumpe, stați liniștiți, orice se poate în România. Probabil că cineva a făcut economii nu numai la anvelope, ci și la alte aspecte ale mașinii. Acum, hai să iau camera și să vă arăt așa cum se prezintă interiorul după 6 ani și 180.000 de kilometri, să vedem unde sunt probleme și apoi ne punem și un pic la drum să vorbim despre XC90 și cum se comportă atunci când îl conduci și să vedem dacă e submotorizată această versiune cu 235 de cai putere. Haideți să începem cu zona din spate, ca de obicei. Și pentru că avem nivel de echipare Inscription, observați trimurile de lemn. Pe unele modele au fost raportate anumite deformări ale acestor trimuri, dar după cum puteți vedea aici sunt în regulă. Avem, bineînțeles, perdeluțe la geam, piele integrală peste tot, da, inclusiv în această parte de jos aici. Avem plastic moale și, sincer, se simte mai bine decât mare parte din rivalii săi XC90, mai ales în partea de jos a panoului ușii. Nu știu cui o să-i pese foarte mult, dar am vrut să menționez chestia asta. Iar aici avem, bineînțeles, scaunele din spate, cu forma lor specifică de Volvo, da? Designul tipic scandinav, minimalist, arată foarte bine în continuare, chiar și la vârsta aceasta, da? Tapiseria deschisă la curare de obicei va avea probleme cu mentenanța de-a lungul timpului. E o chestie pe care ți-o asumi când îți cumperi mașina de nouă, iar când ți-o cumperi second hand, iarăși ar trebui să-ți asumi faptul că și tapiseria asta a avut de suferit de-a lungul timpului, dar din punctul meu de vedere s-a păstrat destul de bine. Aici avem scaunele din spate pentru copii. Pasagerii adulți în cap și ei au propria zonă de climatizare, dar nu vor încăpea foarte bine pentru drumuri foarte lungi, pentru că șezutul este foarte jos și o să stai cu genunchii destul de îndoiți, o să ai un unghi destul de inconfortabil în spătar, iar accesul se face foarte simplu, apropo, uitați că am uitat să vă arăt. Așa ai tras scaunul la o parte și este destul de mult loc ca să urci și în spate. Iar spațiul deja nici nu cred că mai are rost să îl menționez, este de niveluri gargantoane. Ia, stați așa să vedeți, ca să nu fie loc de discuții. Scaunul reglat în poziția confortabilă la condus, cam atât spațiu mai am până la el, eu la 1,84. Și cam așa stă situația în zona capului. Deci niciun fel de problemă. Și aici avem și o trapă panoramică care va aduce foarte multă lumină în interior. Momentan am închis-o că e foarte cald afară și nu vreau să transform toată mașina într-o seră pe roți. Și interiorul de Volvo este deja arhicunoscut, pentru că după ce a fost lansată această mașină XC90, au fost lansate restul modelelor făcute pe platformele noi modulare și toate arată la fel, cu acel ecran pentru sistemul de infotainment de 12,3 inch poziționat vertical, care știu că nu e pe gustul tuturor, dar din punctul meu de vedere se încadrează perfect pe linia bordului și nu am ce să critic pe partea asta. Mie îmi place, dar înțeleg pe cei care preferă un ecran poziționat invers. Și, bineînțeles, volanul în două nuanțe. Vom merge imediat în față să-l privim mai de aproape, să vedem cum s-a păstrat la cei 180.000 de kilometri ai mașinii. Și tot repet această cifră pentru că e motivul pentru care am făcut acest clip. Uitați, de exemplu, nu e nimic de ascuns, acest mâner are partea asta cromată sărită, da? La atâția kilometri nu mi se pare un capăt de lume și nu mi se pare că n-ai putea folosi mașina chiar și cu chestia asta, sau dacă vrei poți să îl înlocuiești. Nu e un capăt de lume. Vă spuneam, e o mașină rulată, de exemplu, aici pe aripa spate e o zgrietură micuță, dar iarăși
nu e o problemă atât de mare încât să necesite revopsire sau să zici că, domnule, mașina asta nu e bună. Aceleași materiale folosite aici în partea din față. Ideal ar fi, dacă sunteți audiofil, să vă luați o mașină cu sistemul audio Bowers & Wilkins, care aici are o grilă din aluminiu un pic diferită și se aude absolut excepțional. Cred că e cea mai bună implementare Bowers & Wilkins de pe toate mașinile de pe piață. Inscription aici pe tetieră, așa se prezintă scaunele de Volvo XC90 la 180.000 de kilometri. Și vă spuneam, un interior deschis la culoare va fi foarte, foarte greu de păstrat. De exemplu, vedeți, aici mai sunt câteva urme pe mochetă, e absolut normal. Mocheta de jos e și destul de murdară, va necesita întreținere destul de des un astfel de interior. Volanul, hai să-l vedem cât se poate de aproape. Cam așa arată un volan de Volvo bicolor din piele după 180.000 de kilometri. Dar unii spun că e chinezărie. Mie mi se pare că arată foarte, foarte bine. Planșa de bord la fel e făcută din materiale moi și asta înseamnă că nu o să scârție. Nu am auzit până acum cât am mers cu mașina niciun scârții ciudat, niciun greieraș clasic în această mașină. Și iarăși aici avem furniri de lemn și da, iarăși se pare că aceste elemente cromate au niște probleme, da? Ele pot fi înlocuite cu siguranță sau poți să trăiești cu ele așa dacă nu te deranjează foarte tare. Dar, repet, astea nu sunt din cauza că mașina ar fi deținută de chinezi, nu e făcută în China, repet, este din cauza că Volvo a ales să folosească acest material pe toate modelele. Da? Deci nu este vina locului unde a fost produsă. Aici avem un scârțit, nu e foarte pronunțat, dar na, am vrut să le evidențiez. Cusăturile aici sunt un pic afectate pentru că probabil vechiul proprietar a stat cu mâna probabil cam așa, da? Și atinge în această zonă. Când e mașina băgată în drive, pur și simplu dacă îți păstrezi mâna pe schimbător, o să ai contact în această zonă, butonul de start-stop. Schimbătorul arată decent, moduri de condus, aici avem spații de depozitare, da? V-am mai prezentat toate detaliile astea și pe alte clipuri cu Volvo și îmi place foarte mult această zonă de aici unde avem un buton mare de volum, tactil, foarte, foarte drăguț. Ecranul care funcționează foarte bine din punctul meu de vedere. La început, pe primii 2 ani de producție, vă spuneam, au fost niște probleme cu softul pentru acest sistem de infotainment. Uneori avea sacadări și așa mai departe, dar aici vedeți că se mișcă foarte, foarte bine. Iar în spatele volanului, în funcție de nivelul de echipare pe care ți-l alegi, o să ai un display sau un afișaj parțial analog. Aici avem un display pentru că vorbim de Inscription 12,3 inch, da, cu această grafică care poate fi modificată. La mijloc poți să ai alt afișaj, nu neapărat informații despre mașină, poți să ai harta sistemului de navigație și când schimbi modurile de condus, să trecem de exemplu pe dinamic, nu se întâmplă nimic. Doar se modifică garda la sol a mașinii. Am simțit-o eu cum se mișcă pentru că v-am spus că avem suspensie pneumatică pe ea. Aici avem întrerupător pentru lumini. Mă rog, în mare știți deja foarte bine cum arată un Volvo XC90 și cam astea sunt singurele hibe pe care le-am găsit. Am mai găsit o hibă, probabil fostul proprietar n-a avut foarte mare grijă la centură și s-a franjurat. Nu am mai văzut pe alte Volvo chestia asta, dar iarăși nu e o chestie pe care nu o poți înlocui și nu vorbim de o mașină nouă, vorbim de o mașină pre-owned, da? Care a fost o mașină second hand. Are toate airbag-urile posibile. Apropo, și pentru airbag-uri au fost câteva recall-uri, deci dacă vă cumpărați mașina, ar fi bine să o verificați la un dealer Volvo. Pe airbag-uri nu contează câți ani au trecut de la fabricarea mașinii, ele, și pentru orice recall, nu contează câți ani are mașina, ele vor fi onorate indiferent de situație, pentru că sunt chestii de siguranță care trebuie reparate. Dacă e ceva ce am apreciat întotdeauna la toate modelele Volvo, a fost modul în care se conduc. Sunt foarte liniștite așa, bine, nu toate, că au fost, v-am mai povestit eu de experimentele nebunești ale celor de la Volvo, dar majoritatea mașinilor sunt liniștite, elegante, au un anumit feeling atunci când le conduci, exact cum au și BMW și Mercedes și așa mai departe. Dacă e să vorbim de XC90, mașina e confortabilă, chiar și fără suspensia pneumatică, dar între cele două sisteme există o diferență notabilă chiar și așa. Adică întotdeauna o mașină cu suspensie pneumatică va fi mai confortabilă, cu niște costuri de exploatare un pic mai mari și cu un cost de achiziție mai mare. În mare, suspensia pneumatică de pe XC90 s-a dovedit fiabilă, nu e ca cea de pe Range Rover, de exemplu, și va fi o opțiune personală. Dar, cum v-am recomandat și mai devreme, dacă vă luați o mașină
un XC90 fără suspensie pneumatică, luați-vă cu jante ceva mai mici. Sigur, o să sufere pe partea de frumusețe, dar credeți-mă că o să ajute foarte mult la partea de confort. Pentru că, deși e confortabilă mașina, peste anumite denivelări, mai ales peste cele dese și scurte, șasiul va trepida ocazional. Și peste denivelările abrupte, iarăși, vei simți niște șocuri în suspensie, dar nu foarte mari, nimic teribil, ci doar poate un pic mai pronunțate decât pe rivalii GLE sau X5 sau Q7. Dar în momentul în care treci pe suspensie pneumatică, lucrurile se cam rezolvă. Vorbim de un double wishbone pe față, multilink pe spate, bineînțeles, o suspensie care face față test și va face față testului timpului fără niciun fel de îndoială. Cât despre motor, hai să vorbim despre acest 2 litri 235 de cai. Să facem și un test de accelerație. Mașina face 100 în 7,8 secunde. Și da, poate că nu va fi extrem de vioaie, da? Nu o să câștigi concursuri de liniuțe cu ea, dar nu poți să le ai pe toate. Nu poți să ai un motor care consumă extrem de puțin, are cilindreie mică, să nu plătești impozit mare, da? Și să fie și super dinamic. Ceva trebuie să cedeze. Sigur, dacă vrei cea mai rapidă versiune a lui XC90, există în continuare T8-ul disponibil și second hand și nou, care are 455 de cai în cea mai puternică versiune a sa și face 100 undeva la 5 secunde. Adică, da, cu aia te poți distra foarte, foarte bine și poți să ai și consumuri foarte mici dacă o încarci așa cum ar trebui să încarci orice plug-in hybrid. Dar aici vorbim de o versiune diesel, da? Pentru oamenii care sunt foarte atenți la costuri. Și per total, vă spuneam, consumul pe ultimii 1000 de km, așa cum e afișat de mașină, undeva la 8. Să mai verific o dată, poate s-a schimbat. 8,5. Nu mi se pare mult deloc și am stat și cu mașina pornită foarte mult azi la filmări. Și la drumuri lungi, atât timp cât nu ai așteptări nerealiste de la mașină, motorul ăsta se descurcă. Și hai să nu mai fim toți Schumacher pe drumurile patriei, până la 130 de km pe oră nu o să ai probleme cu mașina asta. Chiar dacă e încărcată, chiar dacă ai pasageri și bagaje, nu o să ai probleme. Important este să respecti principiul ăla clasic de care vorbesc și eu și Silviu Toma și pe care l-am învățat de la taică-meu. Dacă ai o micro ezitare cu privire la faptul că s-ar putea să nu-ți ajungă timpul să faci o anumită depășire, da? Nu o face. Nu ieși în depășire. Ieși în depășire doar dacă ești absolut convins că vei putea să o duci la capăt, asigură-te. Pentru că e de ajuns să nu-ți iasă o depășire și să nu mai ajungi acasă. Nu e loc de greșeală. S-ar putea să ai noroc uneori, dar mai bine să nu lași lucrurile la mâna norocului. Așadar, personal, cred că motorul ăsta este de ajuns pentru nevoile a 90% dintre oameni, fără niciun fel de problemă. Toate XC90-urile au venit cu aceeași cutie de viteze, un iSyn cu 8 rapoarte. Eu am mai testat iSyn-ul ăsta și pe alte mașini, iSyn adică Toyota, să fim sinceri, și față de alte implementări, asta mi se pare cea mai bună. Inclusiv comparativ cu BMW, care și el folosea iSyn pe această cutie pe anumite mașini. Mi se pare setat impecabil pe Volvo. Răspunde destul de bine inputului tău. Mașina nu stă foarte mult pe gânduri când vrei să accelerezi și mi se pare impecabil. Mai mult decât atât, fiabilitatea cutiei s-a demonstrat în timp. Sistemul de tracțiune integrală, iarăși, el se pare că nu are foarte multe probleme dacă vrei să-ți iei o astfel de mașină. Deci, per total, da, Volvo XC90 a avut niște probleme, în mare parte rezervate pentru primii 2 ani de producție, deci până în 2017, în mare parte rezolvate pe rechemări în service, dar unele nu au fost rezolvate. Au fost oameni care au raportat că, domnule, bateria de la bord bateria nu hibridă, da? Bateria de 12V s-a terminat prea repede. Au fost unii care au raportat niște probleme cu senzorul de la coloana de direcție. Au fost niște probleme care au fost raportate cu modulul ABS, dar nu au fost atât de multe și atât de general valabile încât să devină problema lor, da? Și mare parte dintre ele, v-am spus, au fost rezolvate. Acum, încă un lucru de care trebuie să fiți conștienți și am mai vorbit și la exterior de chestia asta: întreținerea mașinii. Nu o să fie nici foarte scumpă, dar nici ieftină. Și, din păcate, Volvo nu are foarte multe reprezentanțe în România și s-ar putea să ai niște probleme cu găsirea unor meșteri care
să se priceapă cu adevărat să le repare, pentru că de foarte multe ori când mergem la service, cea mai mare problemă este diagnosticarea corectă a ceea ce te deranjează sau ceea ce s-a întâmplat cu mașina. Pentru că de foarte multe ori meșterii nu urmează manualul de reparații sau fac treabă îndoielnică, nu repară ce înlocuiesc. Asta e o problemă într-adevăr, pentru că Volvo în România nu este neapărat un brand foarte, foarte popular. Sper ca lucrurile să se schimbe în viitor, pentru că mie îmi plac extrem de mult mașinile. Dar despre asta aștept experiențele voastre în comentarii. Sunt foarte curios ce experiență aveți cu Volvo. Și dacă vreți să vă cumpărați un Volvo, dacă vreți să-l cumpărați pe ăsta, de exemplu, probabil că ar trebui să știți că prețul este de 36.000 de euro, așa cum o vedeți, da? 2018, 180.000 de kilometri cu motorizarea D5, are garanție standard un an de la Autogeist, de unde puteți să o cumpărați, sau dacă vreți, puteți să cumpărați 2 ani garanție la achiziție. Mașina este mașinii îi se face revizia la predare, se verifică dacă e ceva în neregulă cu ea, se înlocuiește, se schimbă, nu e niciun fel de problemă. La 36.000 de euro mi se pare un deal foarte, foarte bun, mai ales având în vedere cât au crescut prețurile în industrie în acest moment. Gândiți-vă că un Duster ajunge la 30.000 de euro. Sigur, repet, pentru a nu știu câta oară, nu trebuie să te uiți doar la costul de achiziție atunci când îți cumperi o mașină. Costurile de întreținere ale acestei mașini vor fi mult mai mari pe termen lung, dar totuși, uitați ce primiți. Dacă vreți mai multe Volvo-uri, intrați pe site-ul autogeist.ro. Eu le mulțumesc încă o dată pentru că mi-am dat mașina la test. Vă mulțumesc vouă pentru că v-ați uitat la acest clip și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share, subscribe și nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!